Bună! Sunt Ciupea Carmina și vreau să vă prezint niște lucruri cu Violeta. Bun. Așa, să începem cu acest poster cu Vio, Fran și Cami. Aici e Cami, Vio și Fran. Vio, Fran și Cami. Ăsta l-am luat de la Penny cu 3 lei. Aici are note muzicale, inimioare și așa. Bun, aici am păpușa Violeta. Vedeți? Nu știu dacă această păpușă Violeta seamănă cu Violeta de aici, dar în fine. Bun, aici am un caiet de desen Violeta făcut de mine. Se deschide cu această închizătoare și este un caiet de desen. Vedeți? Este destul de gros și este foarte frumos. Vedeți? Aici e Vio, Fran, Vio, Cami și Vio din nou. Și aici pe spate are nimioare. Bun. Două coperți cu Violeta din sezonul 2. Așa. Sunt la fel pentru că n-am găsit încă diferite. Bun. Un jurnal Violeta făcut de mine, care se deschide cu această clapetă. Aici am un plic în care nu știu deocamdată ce este, pentru că nu l-am mai văzut până acum. Să vedem ce se află înăuntrul plicului. Două poze. Sunt identice. Sunt cu mine. Ce drăguț. Cine mi le-a pus a fost foarte drăguț. Nu știu de unde au apărut, dar sunt frumoase. Bun, așa. Acesta este în caiet de română. Bun. Așa, să trecem mai departe. Aici am un caiet Violeta în care eu îmi notez tot fel de chestii de modă, doar că el se ține așa, iar eu când scriu în el îl țin așa. Este un fel de imersare. Aici am un jurnal Violeta făcut de mine care se deschide cu această cleptă. Asta și asta. Așa, și înăuntru arată așa. Este destul de gros. Stați să vă arăt cât de gros este acest caiet. Ați văzut? Așa, se închide cu aceasta, pentru ca să nu... Aici are floricica. Și se închide cu aceasta ca să nu mai pun un magnet și acolo. Bun, aici am un alt jurnal Violeta făcut de mine, care se deschide cu două, vedeți? Acesta este mai modern. Așa, aici arată roz. Aici arată așa, aici are floricică. E floricica jurnalului. Aici am făcut eu așa, am scris, am pus un poster, am scris, am pus postere prin el, aici am scris eu, am desenat și tot așa până aproape de sfârșit. Aici am un carnețel în care eu notez totul, de exemplu, aici am notat 7 decembrie, ziua mea de naștere. Ce vreau? Baloane, tort de ciocolată, invitați și muzică. Așa. Să vă arăt mai departe. Arată așa. Deocamdată este alb pe partea aceasta pentru că încă n-am apucat să scriu foarte mult în el. Așa. Aici am un alt jurnal Violeta făcut de mine. Vedeți, cred că vi l-am mai arătat într-un videoclip. Deci scriu eu și l-am pictat aici. Aici l-am făcut așa pentru că este un fel de a spune o persoană care m-a enervat foarte mult și am scris numele aici și am făcut o pagină mai urâtă. Așa arată jurnalul meu, am scris mult în el. Aici am un tablou cu Violeta, Francesca și Camila. Aici scrie Vio, Fran și Cami. Am încercat să fac acest tablou să semene foarte mult cu acesta. Nu știu dacă am reușit, dar am încercat. Bun, vedeți, iar o cudiță i-am făcut și asta este Francesca, Violeta și Camila.
Aici pe spate este jurnalul Violetei și cam așa arată. Aici mai am o gentuță care este cu prințese, nu cu Violeta, dar m-am gândit să vă arăt pentru că este foarte frumoasă. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Și nu uitați, dați-mi like-uri, abonați-vă și lăsați comentarii multe. Pa!